Dispensarul uman din Comuna Roșiești, care poartă numele părintelui neurochirurgiei românești, Dumitru Bagdasar, dar și bustul marelui chirurg, au fost sfințite de un sobor de preoți condus de protopopul de Huș, după ce clădirea a suferit un bine meritat proces de reabilitare. Dispensarul a fost modernizat cu fonduri europene prin intermediul Programului Național de Dezvoltare Locală 2. Cu acest prilej a avut loc și simpozionul intitulat Profesorul Dumitru Bagdasar la 75 de ani de la trecerea acestuia în eternitate. A fost sărbătoare sâmbătă la Roșiești, aici unde au avut loc două evenimente de seamă. Sfințirea bustului reputatului neurochirurg Dumitru Bagdasar, întemeietorul neurochirurgiei românești născut la Roșiești, și inaugurarea noului dispensar uman din această comună vasluiană. Instituția medicală, proaspăt finalizată în urma modernizării prin PNDL 2, poartă de sâmbătă numele profesorului dr. Dumitru Bagdasar. La eveniment au fost prezente foarte multe personalități din domeniul medical de specialitate, dar și numeroși locuitori ai comunei Roșiești. Astfel, printre cei prezenți la Roșiești, s-a numărat academicianul Alexandru Vlad Ciurea, dar și alți specialiști din domeniul neurochirurgiei românești. De a începe slujba de sfințire a dispensarului uman și a bustului profesorului dr. Dumitru Bagdasar, vom dezveli bustul domnului profesor și domn primar, dacă vedeți să veniți dumneavoastră în mine. Facem din partea aceasta. Da. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeul nostru, slavă ție, împărate-te de smângătorule, Duhul adevărului, care le pretutindeni și toate le împlinesc vișterul bunătăților. Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm. Potrivit dăruiește-mi și cu crucea ta păzește ne cabinet. Urmează al doilea cabinet. Frumos aranjat, spațios, în care o să-i facem în continuare dotarea cu răspundătoare, pentru că are și baie. Are și baie, are și baie, are și duș, adică sunt condiții. Această ceremonie îmi spunește niște sentimente de mari emoții, pentru că suntem descendenții unei personalități care, nu numai pentru viața medicală, deci un vector de referință în viața medicală și în viața de zi cu zi. Și atât, aceeași abnegație aș dori-o și întregului colectiv medical care va lucra aici, să aibă o activitate centrată pe pacient, da? Mai presus de orice alte dorințe. Și să le dorim succes și cei care locuiesc aici să beneficieze de o asistență medicală din altă clasă. Evenimentul de astăzi este dedicat memoriei. Evenimentul de astăzi este dedicat nu numai memoriei doctorului Bagdasar, cât și inaugurării acestui nou dispensar, că înțeleg că locația este nouă, da? După cum vedem, că de pe acum se face organizarea. Veți mai veni? Așteptăm. Pe locul unui vechi, aici a fost, da? Timpul mandatului de ministru al doctorului Bagdasar, deci 45-46, aici a fost o clădire, s-a făcut imediat după război o clădire care a servit toată arhiva familiei, toată arhiva familiei la Arhivele Statului la București. Unchiul nostru, Radu Bagdasar, a depus-o acolo. Noi ce am mai prins, așa, ce am mai găsit de la părinții noștri, ce am mai găsit pe Google, deocamdată cât se mai găsește, că s-ar putea să dispară. Un moment deosebit,
să deschidem un dispensar care poartă numele celui care a întemeiat neurochirurgia în România, Dumitru Baltazar. Mulțumim pe această cale domnului profesor Ciurea că este alături de noi, un eminent profesor și doctor în această specialitate. Și mă bucur că s-a terminat acest edificiu și că Consiliul Local și strădania domnului primar Florin Anea a fost dusă până la capăt și iată, astăzi avem un dispensar care așteaptă să-și primească locuitorii comunității, pacienții acestui edificiu. Ce mesaj le transmiteți locuitorilor Comunii Reușești cu prilejul oferirii acestui cadou deosebit? Continuăm să dezvoltăm Comuna Reușești. Suntem alături de comunitatea Reușești, suntem alături de Consiliul Local și Primăria Reușești și de domnul primar. Vom face ca lucrurile să meargă spre dezvoltarea și creșterea gradului de civilizație a fiecărei unități administrative din județul nostru și a Comunii Reușești. În sfârșit am reușit ca după 4 ani să avem acest dispensar care este absolut necesar pentru o comunitate, un dispensar care în continuare va avea dotări de specialitate în momentul în care o să reușim să capacităm și niște medici specialiști care să vină să efectueze diferite intervenții, ecografii, electrocardiograme. Piața la țară este în continuă dezvoltare, oamenii și din mediul rural au nevoie de condiții din ce în ce mai bune pentru îmbunătățirea nivelului de trai. Acum ne aflăm în interiorul dispensarului uman, care, așa cum am spus, va purta numele profesorului dr. Dumitru Baltazar. Aici ne aflăm în sala de așteptare. Este un dispensar destul de mare, are o suprafață de 350 de metri pătrați. Avem, așa cum am spus, sala de așteptare, dotată corespunzător. Are în componență două cabinete de medicină de familie. Aici o să fie un prim cabinet cu sala de tratament și biroul medicului. Este așteptat, așa cum se cuvine, cu flori. Când va deveni operațional? Noi suntem în faza de a obține avizele finale pentru a putea obține și autorizația de funcționare. Ne dorim cât mai repede, ținem o legătură strânsă cu constructorul pentru a finaliza, pentru că oamenii așteaptă de foarte mult timp o nouă locație, un dispensar nou care să ofere condiții de specialitate.